Salut! Suntem cu microfonul la redacție Radio TV. Numele meu este Raluca și acum o să intervievez colegii mei de clasă. Și începem cu hoțul Teodor. Teodor? Bună, Raluca! Am venit să-ți ascult poeziile pentru care doamna te-a lăudat atât. Vrem și noi să știm dacă sunt chiar atât de strălucite și să le auzim. Păi vom începe cu o poezie numită Săpunul. Mă numesc Săpunel, sunt isteț și frumușel, toți copiii mă îndrăgesc, vesel eu îi clăbucesc. Îi frec de acolo pe aici, să nu fie murdăriți, pe bacterii eu omor, sunt mereu triumfător. Oricând pe aici apar, microbii mor și dispar. Eu sunt mândru, bucuros, că vă pot fi de folos. Eu cred că sunt cel mai bun, dar sunt regele Săpun. Celelalte mă slăvesc, că-s de rang împărătesc. Foarte frumos! Să-ți mai auzim încă una dintre poeziile frumoase, Teodor. Încă una din poeziile mele este Energia se numește. Energia pentru noi este nelipsită. În casă, afară, peste tot, ea este folosită. Omul fără energie nu poate trăi. Dacă ea ar dispărea, omul ar muri. Mai multe tipuri eu cunosc și ți le spun și ție. Eoliana este ceea ce vântul o adzie. Cea tehnică o folosim când mâna ne îngheață. Electrică atunci când în casă pare ceață. Avem și în curte energie, în lampa de la poartă. Când vine noaptea se aprinde, te zici că e plecat. Cu apa noi putem crea o hidroenergie. Ea poate chiar alimenta marea rafinărie. Să țineți minte voi părinți, elevii or să vă spună că energia are un rost să facă lumea bună. Acum stăm de vorbă cu eleva Neagu Elena, care ne va citi și am unele poezii de ale ei, care le-a scris pentru revista școlii Anotimpul. Elena, te ascultăm! Petrecerea florilor. La început de primăvară e petrecere în toi. E petrecerea vară dată de flori pentru noi. O suavă floricică, ghiocelul, ați ghicit. Dă o veste mult dorită, primăvara a venit. Invitații încep să vină, toporașii lăcrămioare la ea ei. Zambila se înclină, florilor mirosite. Nu. Doamna, acum îl auzim pe matematicianul nostru, Pana Cosmin, care ne va citi o poezie frumoasă. Care este titlul, Cosmin? titlul este Ziua Bună. Te ascultăm! Dimineața firesc, camera mea irisesc, nu las totul aruncat, aștept patul ordonat. De dimineață e o soluție isteață. Are multe vitamine, toată ziua îmi va fi bine. Foarte frumoasă! Bună, Mihai! Bună, doamnă! Ce text sau poezie ne-ai pregătit tu? V-am pregătit o poezie intitulată Familia noastră. Te ascultăm cu nerăbdare. Familia noastră are o mamă și un tătic, chiar și prețul mai mic. Mama Vera, tata Florin, iar eu Mihai Valentin, Raie și Andrei al meu frăților. Din când în când, deși săcăitor. Am bunic și o străbunică, deci o familie nu prea mică. A fost foarte frumoasă. Este. Numai chipul și revista, numai chipul și revista. Acum stăm de vorbă cu eleva clasei a 4-a, care ne va citi o poezie sau o compunere, o creație de aici. O poezie intitulată 1 iunie. Este 1 iunie, e prima zi de vară. Soarele e sus pe cer, e frumos afară. Suntem astăzi mai voioși, căci avem sărbare. E ziua copiilor, e zi de sărbătoare. La sărbare a venit astăzi multă lume, cântece și poezii, fiecare spune. A fost o poezie. Bună, mă numesc Ana Slavu și astăzi voi vorbi cu o elevă din clasa a 4-a, care se numește Bianca Păcurat. Bună, Bianca! bună, Andra! Mă bucur să te cunosc, am auzit că vrei să ne spui o poezie. Da, se intitulează de ziua mamei. Să ascultăm. Ziua mamei e frumoasă și aduce bucurie. Eu așa aș vrea să fie, că e din inimi de copii. Toate florile din lume îi le-aș dărui pe dragi. Aș aduna 10 de stele ca să le pun. Mama mea e cea mai bună, mă iubește mult de tot. Vreau să-i mulțumesc din suflet, la mulți ani și mult noroc. Foarte frumos, Bianca.
ne-a plăcut foarte mult și cred că și celor care ne urmăresc le-a plăcut. Bună, mă numesc Slavoandra și astăzi vom vorbi cu Marinov Rașca, o elevă din clasa a 4-a. Bună, Andra! Bună, mă bucur să te cunosc. Am auzit că vrei să ne reciți o poezie. Exact, este o poezie intitulată Sfârșit de toamnă. Te ascultăm cu mare plăcere. Toate frunzele de nuncăpiere erau și se duc. Cine ești aici să scrie poezia? Și pe cărare. Unde spăsări călătoare au pornit spre zări cu soare și bătând din aripioare s-au pierdut în depărtare. Ce-a rămas în locul lor? Toamna cea cu vânt și nori, ce o să cheme alba iarnă, fulgi de omăți să-i cearnă. Foarte frumos, Vanica. Cred că va plăcut tuturor. Nu apeși atât, gata, hai. O elevă din clasa 4-a. Bună ziua! Eu astăzi o să vă citesc o poezie despre toamnă. Le ascultăm. Și dacă ai putea să lași ușor, Am timp cu la nivelul lor, în grădină, foarte bine, minunăție. foarte Păsările bine. au plecat, vremea Dacă s-a poți și și ca să ai un... Tata rece, dar frumoasă. Ploaia cântă în fereastră. Vântul bate neîncetat, vara iarăși a plecat. Foarte frumoasă, Alina, ne-a plăcut foarte mult. Bună, mă numesc Slavoandra și astăzi voi vorbi cu o elevă din clasa a 4-a, pe nume Neagu Alexandra. Bună, Alexandra, ce vrei să ne spui astăzi? O poezie despre care se intitulează Vine iarna. Te ascultăm. Vine iarna, iată vine, a trimis un ful la mine să mă întrebe dacă-s gata, să o întâlnesc cum se cuvine. Lasă bine de îndată, am răspuns cu bucurie. O întâlnesc cum se cuvine, cu ghetuțe și patine. Foarte frumos, Alexandra, cred că le-am plăcut tuturor.